Salutare tuturor și bine am găsit la un nou serie de Minecraft. În această serie vreau să vă arăt cum să faceți o casă în ciupercă. Este tare super. Foarte super. În fine. Facem așa. Băgăm așa. Luăm ciupercuța și creștem. Pa. Am crescut această ciupercă. În fine, vedeți voi. Este mare. Ok. Și dacă nu a crescut de jos, vă uitați la chestia asta. Vedeți chestia asta. În fine. O puneți ceva în gen așa. În jurul casei care vreți să o faceți. Ok. Așa. În fine. Așa. Ups, aici cred că am greșit. Așa. Și faceți așa aici. Pac. Și spargeți chiar tot ce este în mijloc. Așa. Așa. Ups. În fine. Și haideți să vă arăt cum puteți să o decorați. Luăm o ușă, o decare. Nu contează. Luăm așa, punem aici. Ok. După aia luăm lână. Unde este lână? Lână albă. Nu este nici aici, nici aici. Da. Luăm lână albă. Sau podeaua, puteți face ce vreți voi. Asta nu știu dacă este lână. Dar, în fine, nu este, stați puțin. Că nu este lână. Da, în fine, o să fac podeaua așa. Așa. Așa punem aici. În fine. După ce ați pus aceasta, luați paturile. Eu o să ne le iau din acestea. Așa. Stați așa. În fine. După ce ați pus paturile, puteți lua din asta. Puneți așa. Vedeți? În fine. Aici puteți să luați puteți lua așa, pac, și cum a fost asta, pac, numai, adică asta așa. În fine, după ce ați făcut așa, sau decorați cum vreți voi, sau în fine, să luăm cărți. Ups. Luăm cărțile aici. Luăm 1, 2, 3, 1, 2 și acolo băgăm să vedem unde este acesta. Așa. Și aici spargem acela. Stau și băgăm.
fie lumină, să nu mai punem torțe. Luăm acesta și punem aici. În fine. Așa. Ups. În fine. Unde este geamurile? Ok. Așa. Puneți 2 geamuri, să spunem. Așa. Și da. Căutăm înapoi dacă poartă chestia aia. Luăm înapoi partea asta și punem așa. Ok. Ok. Nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, un share și subscribe. La revedere!